Cursul Hyaluron Pen se desfășoară pe două module, partea de teorie și partea de practică, care poate fi și individual. În cadrul modulului de teorie vom discuta despre dispozitivul Hyaluron Pen. Acesta este un dispozitiv care, prin intermediul presiunii pe care o imprimă, reușim să penetrăm substanțe la nivelul pielii. Cu ajutorul dispozitivului Hyaluron Pen putem să realizăm tratamente de volumizare a buzelor, de estompare a ridurilor medii sau profunde, de asemenea putem să-l folosim în tratamente de rejuvenare facială. Cu ajutorul substanțelor pe care le introducem la nivelul pielii, putem să obținem efect lipolitic de diminuare al bărbiei duble. În funcție de tipul de tratament efectuat, va trebui să ținem cont de utilizarea acestui dispozitiv și de substanța ce este asociată pentru a fi penetrată prin intermediul presiunii generate de Hyaluron Pen. În funcție de problema pe care vrem să o tratăm, putem să folosim acid hialuronic cross-linkat pentru augmentarea buzelor sau substanțe pentru partea de rejuvenare facială. Substanțe ce au la bază colagen, elastină, coenzima Q10 sau argilerină. Dispozitivul Hyaluron Pen reușește să introducă substanțele active în piele prin intermediul presiunii generate. Spre deosebire de injectarea directă prin intermediul acului, acesta nu este deloc dureros și nu există riscuri și repercusiuni la nivelul zonei tratate. În funcție de substanța activă utilizată în timpul tratamentului cu Hyaluron Pen, putem să obținem efecte pe termen lung. Este foarte important să fim conștienți de riscurile unei proceduri efectuate necorespunzător. De aceea, în partea de anatomie, vom discuta despre terminațiile nervoase de la nivelul pielii, vascularizația țesutului și, bineînțeles, fișa de tratament ce trebuie completată de către client. Cursul Hyaluron Pen se desfășoară pe două module. Partea de teorie este disponibilă și online în variantă multimedia, iar partea practică se poate efectua și individual. Tratamentul cu Hyaluron Pen poate fi folosit pentru volumizarea buzelor, pentru rejuvenare facială, dar nu trebuie să omitem faptul că putem să estompăm riduri medii sau profunde prin intermediul acidului hialuronic. Procedura se realizează după ce în prealabil, la nivelul zonei de tratat, respectiv la nivelul buzelor, am aplicat crema anestezic pe bază de lidocaină. Timpul de acțiune al anestezicului este de circa 20-30 de minute, după care îndepărtăm anestezicul, curățăm cu ser fiziologic și putem să începem volumizarea buzei superioare. Vom începe volumizarea pe contur, poziționăm, menținem contactul cu pielea, după care apăsăm pistonul. Ulterior, pentru uniformizarea acidului introdus în piele, masăm pentru dispersie zona în care acesta a fost introdus. Putem folosi acest dispozitiv pentru umplerea șanțului nazogenian. Atunci când ridurile sunt din ce în ce mai profunde, putem să folosim acid hialuronic care are o densitate mai mare, astfel încât remanența în timp să fie mult mai mare. Masca creează un efect ocluziv la nivelul pielii și astfel ajută la coagularea limfei.